Pregătește-te pentru surprize savuroase. Lidl îți aduce un cooking show pe gustul tău. Lidl, meriți să fii surprins. Pe de la topit, fiecare o foaie pe foaie pe foaie pe foaie. Pui 5-6 foi una peste alta, pe urmă pui umplutura, rulezi și nu faci mai mult de... E ceva foarte mare. Nu înțeleg de ce. Mai e destul de greu. Hai să facem să fie și mai greu. Am o poezie pentru voi. Ce nu trebuie să spese doar echipelor adverse? Poți vorbi în multe sensuri, dar totul va fi în versuri. Haide, te simți poet astăzi, Cătăline? Să nu vorbiți că vă omor. Eu de-abia vorbesc în română, dar să mai fac și rime. Îți dai seama ce rime. Prefer să fiu mută. Toți vă simțiți poeți? Da, da. Născut românul și de nu vor face așa, vor primi pedeapsa ta, adică a mea. Să-i cizi un minut de friz. Deci să vezi astăzi râs, circ și panoramă, chiar dacă avem noi 70 și ceva de minute de gătit, tot nu e bine. Întrebare. În versuri, te rog. Întrebare. Valabil doar pentru șef sau toată echipa mare? Prete Manciu. Ce nu-ți convine, mă? Zice echipele adverse, deci este plural. Adică all of you. Hei, hei, dă-i drumul la treabă! Yeah! Vai, goasne. Da, iară, Luco, și părime că altfel nu te mai văd bine. Nu vorbiți fără să... Nu gândiți. De să ne înțelegem. Eu desenez, pictez, dar nu mă puneți să vorbesc în versuri, că habar n-am. Cel mai bine pentru mine e să nu vorbesc cu tine. E destul de dificil, pentru că trebuie să te gândești și la preparat, trebuie să te gândești și la versuri. Românul s-a născut poet, dar nici chiar așa. Taci, Manciu, din gură, că vine să-ți bag pumnul pe gură. Mă, va fi destul de greu să-i urmăresc. Adică trebuie să stau și pe la echipa mea, trebuie să stau și pentru ei să-i aud. N-aud până la Scălătescu sau ce vorbesc, mă, dă linele între ele. Dacă au rime sau nu. Vreau și o bucată cărniță. Acum nu pe bune, fii atent aici. Tu n-ai auzit ce a zis Bontea? N-am auzit, am probleme cu auzul. Ia spuneți-mi dumneavoastră. Trebuie să vorbești în versuri, fata. În versuri. Decât să fac vreo rimă proastă, să mă frizeze, să mă congeleze ce este o congelată, tac din gură. Să vezi omorul după lumea astăzi. Astea de le vei curăța, ia cărniță va avea. A? Îți place poezia mea? Eu la versuri nu mă pricep să le ia dacă te vezi. Mușchiuleț va curăța, tu cărniță vei avea. Eu decât dau din cap sau nu? Tare mult! Astă seară la Cuțite, tema ginei e aluat. Unii au strâmbat din nas, unii chiar s-au bucurat. Asta până când șef Bontea a cerut să fie rime. Cum îi cere amuleta ce-o avea de mult cu sine? Și n-a zis că vrea să fie așa un cenaclu banal, ci să fie o poezie lungă, tocmai până la final. Noroc că avem ingrediente, condimente și de toate, proaspete, de calitate și numai mărci recomandate. Foietaje aveți și voi? N-am luat, iau de acolo. Ciucă, feliată, ai luat, Gigi? Nu, șef, nu. Și atunci ce ai, șef, mă? Nici foietaj n-am luat, că șef nu mi-a zis, sau cel puțin n-am auzit eu. Dar le-am și zis, bă, mușchi de vită, ciuperci, șuncă, foietaj. Dacă ei să gândesc la altceva în momentul în care eu vorbesc, eu n-am ce să fac, mă, frate. Deși în interesul tău să fii atent și să te miști repede. Ia vezi, dacă mare Dumitrescu ți l-a luat pe tot, dormiți pe voi. Ca de fiecare dată, trebuie, de fapt, șef? Nimic meu. Normal că noi n-avem nimic niciodată. Trebuie să mă duc eu să mă cer pentru ei de fiecare dată, că ei dorm. Florin, cât foietaje ai? Mai dai și mie unul, că nu mai e decât unul. Cu miloaga, să ne dea și nouă un pic, că de data asta se pare că ăștia de la Roza au fost mai rapizi ca noi. Dă-mă unul de ăsta, că mai are unul acolo, mai are o jumătate, să vedem dacă ne ajunge. Am sperat că în față să se organizeze. N-au, mă, nicio șansă. Haide, unde ești, Flori? Aici, șef. Unde umbli, sărăcea? Aici, aici. Vrei să fie parfumați, să fie frageți, să aibă, da? Da, ce? Închid-i bocata. Întreagă. Întreagă. Ai capătul de aici, că n-am nevoie de el? Asta, așa, aici, da? Da? Filetează-l, bă, bă, îl faci, îl închizi. Am înțeles să-l închidă. Sare, piper, aici n-am problemă cu pahul, știu că îl face cum trebuie. Haide, haide, Gabi, sos! Îți dă de aici restul de carne, haide! Eu sunt rege la sos. A recunoscut-o și șef și o recunosc toți. Am luat 15 puncte de ori pe sosurile mele bune. Foxy, pot să te rog ceva? Pot să fii azi vocea mea? Vreau să scot cuvinte din mine, dar nu veneau în rime. O rugăminte aș avea, grăbește-o pe Brigita. Brigit, repede te rog ca să pui ceva dai pe drumul la foc. Bine că le scot acum și acolo m-am făcut scrum. Manciu, eu trebuie să gândesc chișul ăsta cum să-l fac. Mă uitam la domnul Manciu și ziceam,
faci? Nu-mi vine, te rog, spune-mi ce trebuie să fac aici. Cum vrei baconul feliat ca să pot să-l bag în blat? Domnul Manciu se gândea, niciun cuvânt nu îi venea. Baconul nu-l vreau feliat, eu îl vreau chiar tocat. Cartofii avem la foc? Sunt la foc, șef, da. Da. Mulțumesc, până face foc. Cel mai rău astăzi, jur. Cel mai rău, pentru că îmi este rău, nu pot să mă implic fizic atât de mult. E și o probă incredibil de grea. Tare mult aș vrea să-mi spui ce faci cu telemea. Aș vrea cu telemea să o fac cu lapte în bol și să pun apoi bacon. De cam nasol, hai. Hai de capul meu. La Scârlătescu e liniște total. Deci nu mai vorbește nimeni nimic. Păi poetul din Scârlătescu unde e? Nu se mai aude nimic. Toți pe mut. Bă, sigur au înțeles a Moleta. Eu cred că dă frică să nu le dai vreun friz. Nu mai zice niciun nimic. Bă, dar ce e liniștea asta, bă? Da? Îi dai față pe tigaie. Să râzi Raluca în versuri. Păi de unde să scot eu? Ție-ți niște cuvinte total tâmpite, care n-au nicio legătură cu ce vrei să zici. Șef, râd în versuri, de-mi vine să mă... Acu pe mine! Mădălina mea cu coc, nu uita ceapa pe foc. Eu nu uitasem de ceapă. Vreau să rumenească ceapa ca să pot să pun carnea. De ei tot mă zăpăceau. Voi nu ai băgat și acasă ai plecat. Preparatul meu nu conține usturoi și eu nu știu să-i zic în rimă. Deci eu am zis... Unde-i carnea tocată? Ce cauți, Paco? Păi hartie, că l-abia eu acolo și acum nu... Și acum nu mai e hartie acolo, aleu! Gigi s-a apucat de curăța cartofi. Curăța și punea pe tocător acolo. Stai liniștit, Gigi, că ți-aduc eu un castron cu apă rece să nu se paradească ăia. Știi că de obicei cartoful se pune în apă, să mai spală cât un pic așa. Eu mai stau să mai iau bol de apă, să pun cartofii în el, curăț repede, îi tai și pun la fiert. Dacă îmi faci piureul cu toate mizeriile astea, Gigi, nu curăță cartoful bine. Da, să avem pire un murdar. Hai, mă, Gigi, nu există la mine. Hai, mă, îți place să mănânci cu tale? Nu. Hai, mă, ce dracu, pe bune acum, fără caterică. Cum să ai tu chestii negre prin cartofi să le pui în piure? Haide, mă, fă ciuperci, că n-ai terminat. Bine, mai fac. Aoleo. Așa. S-a supărat puțin că a zis că mă mișc încet, dar nici nu vreau să-i zic că mai am puțin și vomit peste ciupercile astea. Adică mi se dau ochii peste cap, nu simt picioarele și eu stau și fac coale, așa, zici că fac shake-uri. N-aș vrea să vă speriați că sunteți prea greu încercați, dar dacă nu ne grăbim puțin... Dacă nu ne grăbim, farfuria o belim, am înțeles. Exact. Oi la timp, nu avem nicio perspectivă cum că am terminat farfuria la timp. E cam prea târziu, în pielea ta n-aș vrea să fiu. Suntem în minutul 24 și noi n-aveam practic nimic conturat. Nu e nimic în cuptor, mă, nimic. Mă, și mergea greu și milfăriul ăla. Mă, și ne mișcam așa în reluare. Încă o dată spun, e târziu, în locul tău n-aș vrea să fiu. Brigita, mult prea concentrată pe singură chestie, nu se descurcă la multitasking deloc. Wellington noi nu mai facem. Ce face Ponte e Wellington, e mușchi întreg. Noi nici măcar n-am început să facem Wellington. Dacă nu-l băgai de la bun început, vita aia să o gătești, să faci ceva. N-avem nicio șansă. Am venit în foietaj ca să facem un deranj. Venit în foietaj ca să facem un deranj. Facem un deranj frumos, a la melanj. Chiar nu înțelegeam ce vrea să fac. Am înțeles că vrea să folosesc și foie gras în Wellington. Rimele ne încurcă pentru că nu pot să-i explic omului cum trebuie să-i explic. Că acolo lucrurile trebuia să fie foarte simple. Întindea foietajul ăla, avea mușchiul de vită făcut pe grătar un pic, foie grasul pus deasupra, un sos de trufe, ceva, și băgam foietajul la cuptor. Dar mai întâi aș vrea, te rog, să... Să dau ăsta în bot. Pe foc. Ce mă deranjează foarte mult pe mine este că e atât de relaxat sunt. Uitați-vă la nosfe înainte, în loc să se apuce de plăcintă, ea s-a apucat de sos. Cu bănene stencați, cu fesul. Pe bune. Mădălina abia toacă, abia taie, abia... 7 ore de avea Wellington, noi termina. Nu o să aibă Wellington, băi, nu o să aibă. Șef Cătălin nu m-a văzut niciodată că fac Wellington, dar trebuie să fac balanța asta, că nu pot să mă abțin. Tocmai de asta sunt foarte renumit peste tot pe unde am lucrat, pentru că e cel mai bun pe carne de vită. Și mai ales Wellington. Am făcut Wellington de-l vise și noapte. Bagă carne antică. Șef la cuțite. Cooking show-ul tău preferat. Ți-a fost servit de Lidl. Merit să fii surprins.